Salut! Sunt Alex, sunt medic stomatolog și mereu mi-am dorit să am cât mai multe informații despre echipamentele pe care doresc să le achiziționez. De multe ori, informațiile din broșuri sau de pe internet nu sunt suficiente, iar cursurile reprezintă o investiție de timp și de bani. La cursuri apelăm de obicei când am luat deja o decizie și ne dorim să intrăm în detalii clinice sau pentru hands-on. Prin acest proiect îmi doresc să răspund nevoii de a avea cât mai multe informații despre principalele echipamente utilizate în stomatologie. Un unboxing în care vedem ce accesorii conține fiecare cutie și cum să folosim echipamentele prezentate. Pentru primul episod, vă propun să începem cu un echipament ce a câștigat foarte mulți utilizatori în ultimii ani, laserul diodă ALX 16 Plus de la Woodpecker. Având un raport calitate-preț greu de egalat, laserul ALX 16 Plus se remarcă atât prin varietatea procedurilor, cât și prin ușurința cu care putem efectua fiecare intervenție. Practic, ne ghidează pas cu pas prin tot ce trebuie să facem, astfel încât este foarte ușor de utilizat, chiar și de medicii care încă nu au descoperit avantajele laserului diodă. Acum vă voi prezenta fiecare accesoriu din cutia laserului ALX 16 Plus. Să înceapă unboxing-ul. Primul lucru pe care îl observăm este cutia metalică, rezistentă, în care vine împachetat. Îmi place acest detaliu, fiind foarte util în situațiile în care trebuie transportat de la o locație la alta. Avem două manuale de utilizare, unul în limba română, unul în limba engleză și un manual de utilizare pentru pedală. Mai departe, să vedem piesa principală a laserului ALX 16 Plus. Primul lucru pe care îl putem observa este designul elegant și atractiv. Este ergonomic, nu ocupă mult spațiu, ceea ce ne oferă flexibilitate în practica zilnică. Aceasta este piesa de mână. Ea are o protecție ce se poate îndepărta și steriliza. Avem și o rezervă ce se poate utiliza la nevoie. Tot la nivelul piesei de mână se poate observa un buton galben care are rolul de activare a laserului. Practic, ALX 16 Plus, spre deosebire de majoritatea laserelor, are două modalități prin care poate fi activat: cu acest buton sau cu ajutorul pedalei wireless. Aici, în capătul piesei de mână, se înșurubează vârfurile laserului. Această protecție metalică previne pătrunderea particulelor de praf sau umezeală în zona fibrei optice. În pachetul laserului ALX 16 Plus avem 15 vârfuri și 5 piese pentru biostimulare. Vă invit să analizăm vârfurile. Acestea au coduri și culori specifice indicației de utilizare. Cele albastre sunt utilizate pentru chirurgie și parodontologie. Cele albe sunt utilizate pentru chirurgie. Iar cele galbene sunt utilizate pentru endodonție. Fiecare vârf al laserului ALX 16 Plus poate fi sterilizat și reutilizat. De asemenea, poate fi tăiată o porțiune de 2 mm din fiecare vârf și apoi folosit în continuare. După o perioadă, acestea se uzează și este necesară înlocuirea lor. Trebuie să schimbăm vârfurile fie atunci când nu mai avem fibră optică disponibilă, fie când observăm că lumina nu mai transpare prin acesta, privind de la bază spre vârf. Există două moduri de sterilizare: sterilizare în autoclav sau sterilizare chimică la rece, o modalitate mai puțin agresivă asupra fibrei optice. Am precizat și că fibra optică a vârfurilor poate fi tăiată cu un dispozitiv special. Acesta este instrumentul. Arată ca un stilou, dar este un dispozitiv cu care vom tăia fibra optică. Haideți să vedem cum se realizează acest procedeu. Luăm vârful, îl plasăm pe o suprafață dreaptă și venim cu acest dispozitiv, aplicăm presiune perpendicular pe fibra optică, după care doar îndepărtăm porțiunea tăiată. Să mergem mai departe cu produsele din cutie. Avem un dispozitiv de îndoire a vârfurilor.
Acesta ne ajută foarte mult în realizarea intervențiilor în zona cadelor dentare. Acum că am vorbit despre vârfuri, să mergem mai departe la piesele de biostimulare. Există o piesă de biostimulare pentru cavitatea bucală, aceasta, o piesă de albire, aceasta. Vă reamintesc că toate aceste piese sunt incluse în pachetul standard. Și avem 3 piese de dimensiuni diferite pentru reducerea durerii și biostimulare, atât în zona articulației temporomandibulare, cât și în zone musculare sau articulare dureroase, în afara cavității bucale. Prima dimensiune. A doua dimensiune. Și a treia dimensiune. Am spus că avem și o pedală wireless, să o și vedem. Aceasta este, ea ar trebui încărcată o dată sau de 2 ori pe săptămână la o utilizare medie de 3-4 ore pe zi. Are un suport metalic ce permite mutarea ei cu ușurință, similar cu mutarea pedalei uniturilor dentare. Am vorbit despre piesele de biosimulare și despre vârfuri și acum trebuie să menționăm un element indispensabil, ochelarii de protecție. Să-i și vedem. Avem 3 perechi de ochelari de protecție, unul pentru medic, unul pentru pacient și unul pentru asistentă. Fiecare pereche are accesorii pentru curățare și instrucțiuni de utilizare. Întorcându-ne la unitatea principală a laserului, observăm un buton roșu sub display-ul acestuia. Butonul este utilizat în cazul în care în cabinet intră alte persoane în afara medicului și asistentei, persoane ce nu folosesc ochelari de protecție. Înainte de a porni laserul, avem nevoie de un interlock. Acesta este interlock. Arată ca un stick și se plasează în spatele laserului în intrarea din dreapta. Gata, putem să pornim laserul acum. Butonul de pornire este situat în spatele laserului. Display-ul laserului ALX16 Plus este unul generos și ne permite vizualizarea ușoară a tuturor informațiilor. Observăm că ne cere o parolă din 4 cifre. Parola ce trebuie introdusă până la modificarea ei este 4 de 8. Navigând prin meniu, observăm foarte multe proceduri pe care le putem realiza cu ajutorul acestui laser diodă. În chirurgie are rol esențial de incizie și coagulare simultană a țesuturilor moi. Asta înseamnă că nu vom avea sângerare și medicul va lucra într-un câmp operator curat, cu vizibilitate foarte bună pe tot parcursul intervenției. Toți parametrii sunt presetați și tot ce trebuie să facem pentru a începe o intervenție este să selectăm procedura dorită. De exemplu, în chirurgie, selectăm frenectomie. Putem lucra cu acești parametri, îi putem modifica și apoi salva. Laserul ALX16 Plus ne ajută și în parodontologie. Cea mai utilizată procedură fiind cea de decontaminare și biostimulare a pungilor parodontale. Astfel, împreună cu protocolul standard pentru tratamentul parodontal, cu ajutorul laserului obținem rezultate impresionante în doar câteva săptămâni. În endodonție, cea mai utilizată procedură este cea de decontaminare și biostimulare a canalelor radiculare. Astfel, împreună cu protocolul standard pentru tratamentul endodontic, cu ajutorul laserului obținem o decontaminare de 5 ori mai extinsă față de utilizarea doar a hipocloritului. Această acțiune a laserului ne oferă un avantaj semnificativ în obținerea unor tratamente endodontice fără complicații și a unei vindecări mai rapide,
în cazul infecțiilor periapicale. În albire, cu laserul ELX16+, putem avea rezultate foarte bune cu hipersensibilitate minimă post-intervenție. În terapie, putem utiliza laserul pentru depigmentări ale mucoasei, tratarea aftelor, tratarea hipersensibilității dentare, reducerea de la 10-15 zile până la 2 zile a perioadei de manifestare a virusului herpetic și multe altele. Cu piesele de biostimulare obținem o reducere a durerii, vindecare accelerată și reducerea edemelor, spre exemplu cele post-extracționale. Acum vom intra în meniul de setări. Apăsăm pe această rotiță și găsim o listă de opțiuni ce pot fi modificate. Am văzut că în aceste protocoale sunt proceduri ce au la bază concentrarea energiei laser într-un singur punct, necesară pentru incizarea țesuturilor moi când trebuie să activăm vârfurile, și proceduri ce se bazează pe dispersia undei laser cu efecte de decontaminare și biostimulare, când vârfurile rămân inactive. Toate vârfurile vin inactive și se activează doar cele cu care dorim să incizăm țesuturile. Pentru a activa un vârf, de exemplu vârful de chirurgie, avem nevoie de o hârtie de articulație. Avem o cutie cu hârtie de articulație chiar aici. Montăm vârful de chirurgie și intrăm în orice procedură. Haideți să montăm vârful de chirurgie. Îndepărtăm protecția metalică și protecția din plastic și fixăm vârful în piesa de mână. Pregătim hârtia de articulație și vom vedea că în momentul în care apăsăm pe butonul de pornire a laserului, ne solicită să purtăm ochelarii de protecție. Așa vom face până la încheierea fiecărei proceduri. Cu ochelarii de protecție dăm Yes și aparatul este pregătit de funcționare. Adică în momentul în care apăsăm fie butonul de pe piesa de mână, fie pedala wireless, acesta va acționa asupra țesuturilor sau va realiza procesele de biostimulare și decontaminare despre care am vorbit mai devreme. Cum se face activarea vârfului? Venim cu vârful la câțiva milimetri distanță de hârtia de articulație. Putem folosi hârtiile de articulație pe care le găsim în pachet sau orice hârtie de articulație din cabinetul nostru, dar pe partea albastră. La 2-3 mm de hârtie de articulație apăsăm butonul pentru activarea laserului. Hârtia de schimba culoarea în gri și atunci știm că fibra optică este activată. Aceasta a fost prezentarea tuturor elementelor laserului ELX16+ de la Woodpecker. Vă aștept în episodul următor pentru noi informații despre cele mai importante echipamente din stomatologie. Pe curând!